Bună ziua! Astăzi o să desenăm un cățel. Da. Așa. Începem. Trebuie să vă luați după mine. Să nu vă supărați dacă greșesc, că eu am de asta. Dar să nu vă supărați, te rog, că nu-mi place să fiți supărați. Retrag ce am spus. Și nu știu de ce se vede în cameră. Deja făcut conturul, dar eu am mult de făcut. Bine, chiar mult. Că acum am început. Și am început cam de 2 minute. Cred că e mult, nu știu. Dar am zis și eu așa. Așa. Am terminat. Și acum